Salutare internet și bine v-am regăsit! Pentru că în ultimul timp am tot avut un sistem de gaming powered by Asus sau un laptop TUF de la Asus, haideți să vă arăt și 4 periferice de gaming tot de la Asus. Avem căști, mouse, tastatură și scaun de gaming, dar pentru că este destul de voluminos nu l-am pus în cadru. Produsele de astăzi se orientează și pe partea asta de portabilitate, pentru că pe lângă funcționalitatea prin cablu, ele funcționează și prin Bluetooth sau Wi-Fi. Așadar, haideți să vedem ce avem în cutie și cum se prezintă acestea. Ca un mic disclaimer, ambalajele sunt puțin mototolite pentru că sunt produse de review și au fost umblate de colo-colo. Dar pentru prețuri actualizate și disponibilitate, verificați linkurile din descriere. Hai să trecem la treabă. Să începem cu mouse-ul ROG Keris Wireless. Pe partea din față câteva specificații principale, precum conexiune wireless la 2,4 GHz folosind un dongle, conexiune Bluetooth. Mouse-ul se poate conecta și prin cablu, așadar în cazul în care a murit bateria mouse-ului se poate folosi fără probleme prin cablu. Pe partea din spate câteva specificații principale, precum switch-uri ușor de schimbat și vom vedea imediat despre ce este vorba, logo, iluminare în două zone, piciorușe 100% din teflon, un design lightweight, avem 79 de grame, mouse-ul cântărește doar 79 de grame, plus încă alte câteva caracteristici. Iar în cutie găsim așa, cablul USB tip C, USB tip A, două switch-uri, informații legate de garanție, manualul, stickere, mouse-ul și ceva foarte interesant, butoane laterale interschimbabile. Acestea au un șurubel, iar în mouse avem un magnet pentru fiecare buton. Așadar se pot înlocui foarte ușor. Butoanele se scot foarte ușor, însă sunt prinse destul de bine încât să nu cadă chiar dacă smuncim de mouse. Procedura e simplă. Am scos butonul și îl putem înlocui cu unul gri sau unul negru. Îmi place că Asus oferă personalizare dincolo de softul cu care putem umbla la RGB. Ce îmi place că au introdus în pachet și nu mulți producători fac asta, sunt piciorușe de rezervă. Avem 4 piciorușe de teflon pe care le putem înlocui cu alte 4 pe care le găsim în pachet. Avem switch-uri, piciorușe, butoane, deci mouse-ul ăsta ar trebui să te țină ani buni fără absolut nicio problemă. Conexiune Bluetooth, Wi-Fi, cablu. Așadar, Asus, ai făcut o treabă foarte bună. Dongle-ul este aici, în partea de jos. Stă foarte bine la locul lui. Pe partea din spate avem așa, butonul DPI, butonul de împerechere Bluetooth, senzorul și switch-ul care schimbă între oprit, Bluetooth sau modul Wi-Fi. Tot aici avem și două șuruburi pe care le desfacem când vrem să schimbăm switch-urile. Se desfac, capacul din spate se dă la o parte și switch-urile sunt amplasate sub clicuri. În partea din față avem conexiunea prin USB tip C, iar în concluzie este un mouse mic cu multe opțiuni de personalizare, așadar haideți să vedem și tastatura cum se prezintă. Trecând mai departe la tastatură, ROG Falchion sau Falchion, cum se pronunță. Este una de tip 65%, așadar nu avem tastele numerice în partea din dreapta și nici tastele F de la F1 la F12 în partea de sus, dar acestea se pot folosi cu ajutorul unei combinații de taste speciale și le găsim aici în partea din față, cum ar veni, a tastelor. Vom vedea imediat mai îndeaproape. Avem branding AuraSync, la fel ca și la mouse, sunt compatibile cu AuraSync și switch-uri originale Cherry MX Red. Tastatura este wireless prin dongle de la 2,4 GHz sau cablu. Nu avem conexiune Bluetooth. Însă avem polling rate de 1000 de Hz, la fel ca și mouse-ul, N-key rollover, iar aceasta cântărește 520 de grame. În cutie avem următoarele. Tastatura, ce vine într-un cover, un cover de plastic cu interior cauciucat și metal plus piciorușe de cauciuc în colțuri. Acesta se poate folosi pentru a acoperi tastele când o luați la voi în ghiozdan, dar poate fi folosit și invers ca și suport pentru tastatură. Un fel de 2 în 1, foarte util, mai ales pentru cei care pleacă des de acasă și vor ca tastele să rămână în siguranță. Tot în cutie avem cablul USB tip C, USB tip A și un accesoriu pentru prelungirea acestuia în cazul în care vreți să folosiți un cablu mai lung.
Tastatura este una destul de mică, ar încăpea cam 2 palme maxim pe ea. În partea de sus avem dongle-ul ce stă magnetic, portul pentru cablul USB tip C și switch-ul. Pe partea din spate avem plastic, 4 piciorușe de cauciuc, cât și 2 extendere. Un design simplu, dar în tematică ROG. Pe partea din față avem funcțiile speciale ale butoanelor ce se folosesc în combinație, cum ar fi modul, iluminarea, scroll, end, home, tastele de la F1 la F12 și așa mai departe. Pe partea din stânga avem o bară iluminată RGB, cât și un panou de control touch. Tot în ideea de portabilitate avem și căștile ROG Strix Go Bluetooth, Go BT. Pe partea din față avem câteva certificări, TeamSpeak Discord, Hi-Res Audio și sigla Bluetooth. Iar pe partea din spate câteva specificații principale, precum Qualcomm aptX Adaptive Audio, AI Noise Cancelling, microfonul are AI Noise Cancelling, căștile sunt ușoare și portabile, dar haideți să vedem ce găsim în cutie. În primul rând, un cartonaș cu mesajul Welcome to the Elite Republic of Gamers Community. După care, ca la orice altă pereche de căști Bluetooth/portabilă, avem un pouch în care putem pune cablurile ce vin în acest pouch. Este un pouch cauciucat și destul de rezistent cât să mențină căștile în siguranță. Iar în pouch avem următoarele: cablul pentru încărcare USB tip A, USB tip C, un cablu jack audio de 3,5 pentru conexiunea prin cablu a căștilor, un cablu pentru a conecta căștile la PC și a separa semnalul căștilor de semnalul microfonului, manualul de instrucțiuni și informații legate de garanție și căștile în sine ce se pliază foarte ușor pe oricare dintre cele două părți. Acestea sunt destul de ușoare, având doar 300 de grame, iar în partea de sus avem padding destul de gros. Cupele la rândul lor au un feeling plăcut, foarte moale la atingere. În interiorul cupelor avem un fel de plasă pentru a proteja driverele de praf și alte impurități. Căștile sunt construite din plastic, dar este un plastic mat destul de calitativ ce ar trebui să acopere sau să respingă câtuși de puțin amprentele. Avem și niște inserții de crom aici, iar în principiu mobilitatea este destul de mare. Se pot ajusta pe înălțime, pe lățime, swivel, tilt și așa mai departe. Pe cupa dreaptă avem portul de încărcare. Acest port nu transmite și semnal audio, doar încărcarea căștilor, iar pe cupa stângă se întâmplă magia. Avem portul jack 3,5 pentru cablu, un LED indicator, butonul de power și noise cancelling, încă un buton și un potențiometru de volum ce încorporează și buton de mute. Pe lângă asta, căștile au și NFC, deci se pot conecta foarte ușor la un telefon mobil. Un mic logo ROG în partea de sus, iar în principiu designul este plăcut și nu strigă neapărat a gaming. Iar acum a venit momentul să despachetez și să asamblez scaunul ROG Chariot SL300C. Mai există și o variantă 300, însă acesta este modelul C. Prima dată spătarul, a doua oară baza complet metalică în formă de stea, roțile ce se prind în bază, suportul șezutului în care intră și pistonul și în final șezutul. Nu am găsit manualul de instrucțiuni, așa că o să-l asamblez după cum știu eu că se asamblează un scaun. Am să încep cu partea mai ușoară, montatul picioarelor. Ca la multe alte scaune avem sistem click, poziționăm piciorul. Spre deosebire de alte scaune, aceste roți vin și cu opritor. Asta e baza, să trecem la pasul următor. Următorul pas este simplu, introducem pistonul în baza metalică și adăugăm capacele de protecție. Următorul pas constă în montarea spătarului de baza scaunului folosind șuruburile incluse în pachet, cât și imbusul. Mai departe montăm capacele pentru a masca șuruburile. La pasul următor montăm mecanismul de baza scaunului conform instrucțiunilor. Ne asigurăm că punem corect deasupra găurilor și folosim șuruburile din pachet.
și în final iau tot ansamblul ăsta și îl proptesc în piston. Dar ca să-mi fie mai ușor am să iau baza, o pun pe scaun, întorc scaunul și asta e tot. Și ăsta este ROG Chariot asamblat. Piele sintetică, cusături de gaming roșii, suport lombar ce se prinde cu arici și un suport ajustabil în partea de sus. Pe partea din spate avem un design ce imită fibra de carbon, curele ca pe scaunele de curse, iar în partea de jos avem un pouch în care putem pune bateria externă ce alimentează iluminarea scaunului. Bateria nu este inclusă în pachet, dar această borsetă se poate detașa fiind prinsă cu arici. În partea din dreapta a scaunului avem și telecomanda de control a iluminării cu posibilitatea de a schimba jocul de lumini, intensitatea culorii sau viteza de tranziție. Că tot vorbim de iluminare, pe spătar, în partea din spate, avem un logo iluminat, însă piesa de rezistență se află pe partea din față unde găsim iluminare cu efect de Infinity Mirror. Căștile nu au iluminare RGB, însă tastatura și mouse-ul arată destul de bine în combinație. Tastele sunt iluminate individual, iar panoul touch din partea stângă este foarte util și ușor personalizabil în Armoury Crate. La fel și mouse-ul și are diverse setări ușor de modificat. Odată conectate prin dongle, tastatura și mouse-ul sunt detectate de Armoury Crate și le putem găsi la tabul Device. Selectăm tastatura pentru început și avem așa, tabul Keys, unde putem modifica tastele, tabul Touch Panel, unde putem modifica fiecare gest pe care îl putem face, de exemplu swipe up, vine cu volume up, crește volumul când dăm un swipe și îl putem modifica în una din opțiunile de mai jos, cum ar fi Windows Shortcut, Open Website, Multimedia și așa mai departe. La fel și cu restul gesturilor. La tabul Lightning putem modifica iluminarea, efectele iluminării, luminozitatea tastelor, viteza iluminării, direcția iluminării și așa mai departe. La tabul Power putem vedea bateria dispozitivului respectiv tastaturii, ne putem selecta o alertă când bateria rămâne la 20%, 10% și așa mai departe. Putem pune tastatura în sleep mode după X minute de inactivitate, de exemplu după 3 aceasta intră în sleep mode. Și la tabul cu firmware update avem posibilitatea de a verifica în cazul în care tastatura are un update disponibil. Trecând mai departe la mouse, începem cu tabul Buttons. Bineînțeles știm ce face fiecare, putem modifica butonul într-o comandă. Tabul Performance avem 4 stagii de DPI, le putem modifica individual la ce valoare vrem. Angle Snapping, Polling Rate, tabul Lighting putem modifica iluminarea și luminozitatea. La Calibration putem modifica Lift of Distance, distanța la care mouse-ul detectează suprafața, respectiv mousepad-ul. La tabul Power din nou, bateria mouse-ului, alerte și sleep. Și tabul Firmware Update, unde din nou putem verifica dacă mouse-ul are vreo actualizare disponibilă. Destul de intuitiv softul, de aici putem modifica și date despre laptop, dacă avem un laptop Asus, putem modifica și vedea frecvențe, performance turbo și așa mai departe, dar pe noi ne interesa tabul Devices, unde găsim accesoriile conectate. Căștile se aud decent și chiar dacă sunt puțin mai scumpe, gândește-te că plătești pentru confort, sigla ROG, calitatea construcției, codecul aptX adaptiv, autonomie de până la 45 de ore. Pe lângă asta avem și noise cancelling cu 3 setări, avem heavy noise cancelling, light noise cancelling și ambient sound. Ambient sound ce amplifică sunetele exterioare în difuzoare. Calitatea audio prin cablu este superioară față de cea prin Bluetooth și ce mici modificări aș aduce eu este să măresc puțin frecvențele joase și să scad din frecvențele înalte. Dar asta ține de preferința personală, fiecare își personalizează sunetul după cum îi place și după cum are urechea formată. Setup-ul în sine nu este rău deloc, ba chiar aduce câteva caracteristici pe care personal nu le-am văzut la alte periferice, cum ar fi de exemplu panelul touch din partea din stânga a tastaturii sau iluminarea RGB a scaunului în sistem Infinity Mirror. Și că tot vorbim de scaun, am uitat să vă spun de mânere, sunt mânere 4D, așadar se modifică în 4 planuri. Avem pe adâncime, pe înălțime, spre interior sau exterior și spre scaun sau în exterior. Așa că le poți pune după bunul plac și cum ți-e ție mai confortabil. Cam astea au fost și perifericele de gaming de la Asus. Pentru disponibilitate și prețuri actualizate, verificați descrierea și lăsați în comentarii părerea voastră despre ele și ce caracteristică v-a plăcut mai mult la fiecare. Iar noi ne revedem data viitoare.